Vlogul de astăzi este despre o zi caniculară de august, o zi pe care am petrecut-o împreună cu Silvia și Ruxandra, care s-au aflat la Turda pentru o săptămână. O zi în care am făcut și o mică excursie cu tatăl meu, dar înainte de a pleca am luat un mic dejun foarte consistent și în același timp delicios, aș spune eu, pentru că am avut avocado. Avocado ready to eat. L-am cumpărat, adică gata de a fi mâncat, gata copt, nu a trebuit să mai fiu nevoită să îl țin pe blatul din bucătărie și după cum vedeți a avut o consistență foarte bună, era și o culoare minunată și a fost un guacamole destul de reușit. Spun destul de reușit pentru că nu am pus chiar toate ingredientele pe care le pun de obicei în guacamole. Am pus însă sare destul de multă. Avocado necesită multă sare ca să fie gustos și, bineînțeles, lămâie. Și pentru gust, dar și ca să nu se oxideze. Atunci când Cristina a văzut că am guacamole, a zis că vrea și ea și, drept urmare, am tăiat și al doilea fruct și am făcut mai multă pastă de avocado. Am pus toată lămâia, o jumătate de lămâie. Am zdrobit bine fructul cu furculița și, fiind copt, nu am întâmpinat niciun fel de problemă, niciun fel de rezistență. S-a zdrobit foarte frumos și foarte ușor. Și ceapă. Ceapa este nelipsită. Am pus și un pic de usturoi, un pic de praf de usturoi, nu mult pentru că nu îmi place să aibă gustul foarte pregnant de usturoi, prefer să simt mai degrabă lămâia decât usturoiul. Am amestecat totul bine și cam asta a fost tot. Am avut și baghetă proaspătă cu coaja crocantă. Combinația de avocado cu roșie mi se pare că se potrivește extraordinar de bine, însă niciodată nu pun roșie sau suc de roșie în guacamole, mi se pare că îi strică culoarea și prefer întotdeauna să pun roșiile deasupra și combinația verde cu roșu mi se pare că arată foarte bine, ca să nu mai spun de faptul că are un gust absolut delicios pe care aproape toată lumea îl apreciază. Ca să scăpăm măcar puțin de căldura sufocantă din oraș, au fost niște zile caniculare foarte greu de suportat, tata ne-a invitat la o mică plimbare în apropierea Turzii și, de fapt, puțin mai departe decât Turda am mers, însă prima oprire a fost la Rimetea, în județul Alba, un sat la vreo 20 de kilometri de Turda, un sat care are o frumusețe aparte, autentică și este considerat unul dintre cele mai frumoase sate din România. Ne-am plimbat prin sat o jumătate de oră,
încât să admirăm casele specifice, niște căsuțe albe care au păstrat tradiția arhitecturii secolului al XIX-lea și datorită cărora satul a intrat în patrimoniul UNESCO, un sat care este așezat într-o zonă cu un peisaj montan spectaculos, lângă Piatra Secuiului. Majoritatea celor care trăiesc aici sunt maghiari, iar localitatea, cel puțin aici la noi în zonă, este cunoscută atât sub numele de Rimetea, cât și sub denumirea maghiară de Torocko. La fel ca Viscri, satul este prezent pe internet cu tot ceea ce oferă și în lumea celor cărora le place să călătorească este din ce în ce mai cunoscut, astfel încât zona nu duce lipsă de turiști. Au apărut și multe magazine cu obiecte meșteșugărite de către artizanii locali, cu suveniruri. Sunt și câteva pensiuni în zonă care oferă sejururi cu mâncare tradițională și cu obiceiuri tradiționale. Iar străduțele din sat sunt foarte instagramabile, toată lumea recunoaște acest lucru, așa că nici eu nu am scăpat ocazia de a face câteva poze. Am plecat apoi mai departe, pentru că tata voia neapărat să ne ducă să vedem Transalpina Apusenilor, care este un drum, spunea el, spectaculos și într-adevăr s-a dovedit că așa este, un drum la care acum se lucrează, adică se asfaltează, este în lucru încă, și spun că este spectaculos pentru că merge pe creasta muntelui, deci nu prin vale, dar până să ajungi pe creastă, treci prin niște păduri de o frumusețe aparte. Transalpina de Apuseni sau Transalpina Apusenilor trece peste culmile munților Trascăului și pleacă din Aiud. Noi am plecat din Aiud, apoi ajunge la Râmeț, Ponor, Mogoș și apoi la Bucium, satul natal al tatălui meu, mai exact Bucium Poieni, este satul în care s-a născut tata, iar punctul final al acestui drum, al Transalpinei de Apuseni, este orașul Abrud. În timp ce la Turda erau probabil 35 de grade, noi ne-am oprit pentru un mic picnic într-o pădure atât de răcoroasă. Am mâncat un pui rotisat pe care îl adusesem de acasă și apoi le-am lăsat pe fetițe să se joace în voia lor cu crengi și au făcut o căsuță sau au încercat să facă o căsuță. În orice caz s-au distrat de minune. Ultima obsesie a Silviei a fost să învețe să croșeteze, așa că eu m-am conformat și am cumpărat un ghem de ață și am găsit și croșete spre surprinderea mea. Nu știam dacă mai țin minte cum se face, dar se pare că unele obiceiuri nu se uită niciodată. Și i-am arătat cum este punctul de bază
la a croșeta, adică lănțișorul, și a stat foarte atentă să mă urmărească. Desigur că a vrut și Ruxandra să facă acest lucru, însă pentru mânuțele ei de 5 ani este destul de complicat și nu a reușit să facă și ea lănțișor. I-am cumpărat și ei o croșetă verde și pentru că nu a reușit să țină croșeta în mână, i-am spus că totuși pasul numărul 1 este să știe să facă un ghem. I-am arătat cum să facă un ghem și a fost mulțumită. Silvia însă a prins mișcarea destul de repede și chiar dacă aici pare așa că se forțează un pic, am rămas surprinsă de îndemânarea ei. Însă, ca orice copil, este foarte, foarte nerăbdătoare să știe mai mult, să facă mai mult și crede că poate să facă totul de la început. Însă pentru a croșeta și a realiza un lucru manual, într-adevăr, ai nevoie de multă experiență și de mult timp. A urmărit tutoriale pe YouTube, vrând să facă anumite animăluțe din ață și din croșetat, cum ar fi aceste cireșe pe care le aveam eu. A vrut să învețe și ea să facă cireșe, însă desigur nu poate să facă de la început. Tot ceea ce ne-a ieșit a fost această biluță, care spun eu că pentru început a fost o mare reușită. Și drept răsplată am mâncat o înghețată sorbe. Fetelor le place cel mai mult acest tip de înghețată, care este așa foarte apoasă, foarte ușoară, foarte light față de înghețata cu lapte, înghețată de lămâie și de zmeură. Bineînțeles că am mâncat și eu și pot să confirm că în zilele în care este foarte cald afară, înghețata aceasta sorbe, mai apoasă, este cea mai potrivită, mai ales cea de lămâie care este acrișoară. Acesta a fost vlogul de astăzi, acesta a fost filmulețul nostru. Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like. Contul meu de Instagram este ioanaspune.ro și m-aș bucura foarte tare să mă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare vă doresc numai bine!